Bună, dragile mele! Sunt Ana Noa, mamă, soție, cadru didactic, scriitor de povești pentru copii, autor de materiale de dezvoltare personală pentru copii și tineri și conținut cu caracter educativ în ceea ce privește parentingul cu blândețe. Vreau să vă vorbesc acum despre comunitatea Mamprenoare, o comunitate deosebită în care am bucuria de a face parte începând cu luna aprilie anul acesta. E adevărat că le-am descoperit târziu, deși ele funcționează de câțiva ani buni, dar atât de mult mi-a plăcut energia acestei comunități, schimbul de informații care are loc, tipul de activități, faptul că femeile care fac parte din acest grup sunt mămici antreprenori, la fel ca și mine, încât nu am ezitat foarte mult și am făcut pasul spre a mă implica activ în această comunitate, din care am găsit ca mereu câte ceva de învățat, în care am găsit femei deosebite, doritoare și interesate să ne ajutăm unele pe altele pentru evoluția și binele tuturor. Action Learning Sets este una dintre activitățile care are loc în comunitatea Mamprenoare, care presupune o întâlnire pe grupe restrânse de câte 5, 6, 7 persoane, depinde de numărul persoanelor înscrise, în care două dintre noi au ocazia să povestească despre cele mai presante provocări din momentul curent, iar celelalte membre ale grupului le ajută prin întrebări, iar apoi prin sugestii, să găsească răspunsurile cele mai potrivite. Vă invit și pe voi, dacă sunteți mămici, antreprenori, să descoperiți această comunitate și să vedeți cât de multe are de oferit. Mulțumesc Alinei Bota pentru susținere și pentru faptul că a făcut ca intervențiile mele în cadrul grupului să fie auzite, să fie văzute și pentru că am primit răspunsurile la care aveam atât de multă nevoie. Vă doresc sărbători luminate pentru că urmează Paștele Ortodox și tot ceea ce vă doriți, alături de cei mai dragi oameni din viața voastră.